am însucit o poezie dedicată într-un anume fel tot poporului din care face parte. Mao Haikeri se numește această poezie. Pată și văd armata de chinezi ca niște furnicuțe muncitoare, cum se apucă să mă împresoare cu ochii lor mijiți de huhurez. Cum trec adormecând vreun roz de pradă prin blogul meu ca niște roboței și-și vâră nasurile de pigmei cu spor în virtuala mea ogradă. Și cum zăresc vreo rimă dubioasă, fac întrunire șușotind de zor și blestemând amar pe limba lor, fac tot ce pot să scape de angoasă. Sau poate vreo metaforă cumva să-i fi deranjat la meditații și au sărit pe loc ca apucații pe pagina ce o credeam a mea. Oricum, au reușit lui Buddha să îmblocheze site-ul într-o zi, lăsându-mă orfan de poezii, decapitându-mi literară truda. Dar Doamne, Doamne al meu, i-a pedepsit și n-au avut folos din încercare și acum pot striga în gura mare ca paraipan, un fleac, m-au hacherit. Iar eu mă folosesc de acest prilej să-i avertizez să se oprească, să nu-i apuc o mână românească de gât și să fac coarte de chinești.